mulțumim tare mult. Evident, astăzi vorbim despre copilași, chiar și când vine vorba despre sănătate. Bună dimineața, sănătate, Simona Dragomir alături de noi, neața. Neața, neața, bună dimineața, sănătate, așa este, vorbim și noi despre începutul de nou an școlar. Ai dus puiuții la școală? Am dus-o pe Rebecca, sunt o mică de școlăriță, am avut emoții, mărturisesc. Păi și am Marc? În continuare. Marc se duce singur, a avut un pic mai târziu la 9:30. Am înțeles. Trece clasa a 7-a. E cu hibrid la ei, cu două? Exact, da, la cei mari hibrid, o săptămână în clasă, o săptămână în online și tot așa. Una cu una, nu două cu două. Cărțile, exact. Una cu una, două cu două, depinde de fiecare școală cum s-a organizat. Uh-huh. Cei mici, în schimb, ar trebui să fie zi de zi alături de doamnele învățătoare. Ce ne-a adus? Asta ziceam, să vorbim despre începutul de nou an școlar, grădii și școală, noile condiții. E o să fie un pic mai greu, cu temeri atât din partea părinților, profesorilor, copiii poate că se vor adapta mai ușor, sau cel puțin așa sper eu, mămică fiind. Hai să vedem ce spun specialiștii, pentru că trebuie să respectăm o serie de reguli și de aceea școala anul ăsta va fi un pic diferită. Dar eu îmi doresc să fie un an bun pentru toți copiii mari și mici. Hai să vedem câteva sfaturi de la specialiști. Copiii revin în colectivitate. O să fie un an școlar diferit. Avem de respectat o serie de reguli. A început școala, Ioana, în calitate de părinte și blogger, ai anumite emoții, temeri? Mă bucur că începe școala, atât cât se poate în condițiile astea. Sperăm să dureze cât mai mult în formulă față în față. Copiii ăștia au nevoie de interacțiune socială. Așa, limitată în condițiile astea. Ana, tu cum simți? Chiar aveam nevoie de această schimbare, chiar trebuia să înceapă școala, pentru că online a fost mai dificil. Nu în sens că nu m-am descurcat cu calculatorul, chiar m-a ajutat, eram varză la început, dar chiar am nevoie de acea atmosferă din clasă, de colegi, chiar dacă vom începe cu mască și cu măsurile de distanțare, totul va fi în regulă cât suntem împreună. Care să fie relația părinte-copil-profesor în contextul școlii actuale? Aș începe cu un substantiv care concentrează foarte mult și anume echipă. Explic cum. Deși sunt mai multe voci, ar trebui să fie același mesaj. Întotdeauna mesajele pe care le dăm unui copil, ele trebuie să fie coerente, să nu se contrazică între ele, ca acel copil să știe cum să se comporte, ce atitudine să aibă și să fie cât mai sigur pe el. Cum să reacționeze profesorul dacă un elev refuză să mai poarte mască? De preferință, această discuție să fie unul la unul, acel copil să nu fie stigmatizat, este o discuție în particular profesor-copil. Profesorul îl întreabă pe copil dacă există un istoric al unor boli, are astm sau are o afecțiune care nu-i permite. Lămurește copilul și găsește soluția cea mai adecvată, încurajându-i pe ceilalți din clasă în continuare să poarte masca. Ce schimbă școala online? Școala online este un alt model, este un alt fel de școală. Este o școală pentru care cei mai mulți dintre copii nu au fost pregătiți și nu este o școală care să incite la fel de mult, în care să placă la fel de mult. Aici sarcina profesorilor va fi mult mai dificilă, vor trebui să facă acele cursuri mult mai atractive, ca să nu se instaleze plictiseala, monotonia și acești copii să fie în continuare motivați de a fi cât se poate de participativi. Este de preferat școala online să fie pe o durată cât mai scurtă de timp și să fie o perioadă de tranzit și nici de cum să devină o preferință. Școala adevărată este școala față în față, școala care ajută nu numai la însușirea unor cunoștințe, ci și la dezvoltarea unor modele relaționale. Ce facem cu cei mici la grădiniță? Să avem grupe cât mai mici, tocmai ca ei să poată fi mai ușor supravegheați de educatori. Vom identifica acele jocuri care sunt foarte plăcute pentru copii, cu respectarea distanței, sarcinile educatorilor nefiind nici ele foarte simple. Ne temem de grădiniță, mai puțin de parcuri? Trebuie să luăm în calcul faptul că întotdeauna copiii au nevoie să interacționeze, au nevoie să relaționeze, doar să o facă precaut.
Trebuie să recunoaștem că nu e ușor să porți masca în continuu la școală, mai ales când vorbim de cei mici, de copii mai micuți. Însă este singura care ne poate proteja, bineînțeles, respectând și regulile de distanțare, să nu uităm să ne spălăm des și corect pe mâini. Eu sper ca lucrurile să meargă bine. Îmi doresc din tot sufletul pentru copiii mei, pentru Rebecca și Marc, pentru toți copilașii noștri, pentru părinți, pentru bunici, pentru profesori, să fie un an bun, chiar dacă pare un pic mai greu așa începutul, dar eu am încredere în copii și profesori, simt că o să fie bine. Da, în copii trebuie să avem încredere. Mulțumim tare mult, așa e. Simon. Una după o scurt.